Pace, é um privilégio enorme estar aqui com vocês. E privilégio foarte mare să fiu aici cu voi. Primeira vez pregando a palavra de Deus na Europa. Prima dată predicând cuvântul lui Dumnezeu în Europa. E vamos ler nossas Bíblias, vamos abrir nossas Bíblias em O să citim din Biblie Faptele Apostolilor 8. 1:8. Diz assim a palavra de Deus. Zice așa cuvântul lui Dumnezeu. Ti voi veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi și mi veți fi martor în Ierusalim, în toată Iudeea, în Samaria și până la marginile pământului. Amém. Meus queridos irmãos, nós vamos falar hoje sobre o Deus de movimento. Dragii mei frați, o să vorbim astăzi despre Dumnezeu al mișcării. O nosso Deus, junto com o seu povo, se movimenta por sobre toda a terra. Dumnezeul nostru împreună cu poporul lui se mișcă sau umblă pe tot pământul. E nesse movimento, o nosso Deus faz-se conhecido sobre toda a terra. Și în această plimbare se face cunoscut pe tot pământul. O propósito dele é que sua glória esteja sendo divulgada sobre toda a terra. Și scopul lui este ca cuvântul lui să fie răspândit peste tot pământul. E Jesus fez questão de mostrar o seu propósito em vir para que a criação, toda a criação, pudesse adorar a Deus novamente. O propósito de Cristo é fazer com que toda a criação... Sim. Ok. Pode falar de novo? O propósito de Cristo é fazer com que toda a criação volte a adorar a Deus. Și scopul lui Isus este ca toată creația lui să adore pe Dumnezeu. Ok. E aqui nesses versículos, no versículo 8, și aici, în versetul 8, é uma resposta a um questionamento. Este un răspuns la o întrebare. E grande parte dessa resposta și marea parte a acestui răspuns fala a respeito do poder do Espírito Santo, vorbește despre puterea Duhului Sfânt, em que os discípulos precisavam depender da ação e do poder do Espírito Santo para pregar. În care ucenicii depindeau de puterea Duhului Sfânt pentru a putea predica. E ele chama a todos nós, a todos os seus discípulos, și el ne cheamă pe noi toți, pe toți ucenicii lui, para anunciar no poder do Espírito Santo. Să anunțăm puterea Duhului Sfânt sau în puterea Duhului Sfânt. E ele diz: "Mas recebereis poder ao descer sobre vocês o Espírito Santo." Și el zice, veți primi o putere când se va coborî Duhul Sfânt peste voi. Amém. E ser testemunhas vivas do Senhor. Și să fiți mărturii vii a lui Dumnezeu. E ele diz também que é tanto na Judeia como na Samaria, como Jerusalém, como em todos os cantos da terra. Și el zice că veți fi în toată Iudeea, în toată Samaria, în Ierusalim și până la marginile pământului. Vamos voltar a falar sobre esse Deus de movimentação. Și să ne întoarcem să vorbim despre acest Dumnezeu al mișcării. Só para lembrar para vocês. Doar să vă aduc aminte și vouă. Toda a criação ao mesmo tempo se movimenta. Toată creația în același timp se mișcă. Os astros, as estrelas, o universo inteiro, segundo a ciência, estão se movendo.
Și stelele toate, universul întreg, după știință, se mișcă. A Terra gira a 1666 km por hora para dar uma volta de um dia. Și pământul se învârte cu 1666 km pe oră ca să dea o rotație. Para a Terra dar uma volta em torno do Sol dura 365 dias a 106.000 km por hora. Și ca pământul să dea o rotație în jurul soarelui, durează 365 de zile cu această viteză. Então, se a Terra parasse, por exemplo, nós morreríamos, a vida morreria. Și de exemplu, dacă pământul s-ar opri, noi toți am murit și viața, în general, ar dispărea. Então eu entendo que o nosso Deus criou todas as coisas e as mantém em movimento. Deci eu înțeleg că Dumnezeu a creat toate lucrurile și menține mișcarea lor. Porque movimento é vida, vida ocasionada por Deus. Pentru că această mișcare este viață datorită lui Dumnezeu. Isso eu falei das coisas grandes. Și am vorbit despre lucruri mari. As coisas pequenas também se movimentam. Dar și lucrurile mici se mișcă de asemenea. Os átomos que há nessa parede, nesse acrílico, nesse piso, Atomii care se află în pereți, în acest material, în podea, todos eles estão se movimentando também. toți acești atomi se mișcă de asemenea. Não é possível ver isso a olho nu, Nu e posibil să vedem lucrul acesta cu ochiul liber, somente por microscópio eletrônico. ci doar la microscopul electronic. Então, nós entendemos que Deus fez todas as coisas assim. Deci noi înțelegem că Dumnezeu a făcut toate aceste lucruri așa. Também eu posso falar para vocês De asemenea, pot să vă spun a respeito da história do povo de Deus. despre istoria poporului lui Dumnezeu. O povo de Deus ao longo da história tem se movimentado para divulgar a sua glória em toda a terra. Poporul lui Dumnezeu de-a lungul timpului s-a mișcat pentru a răspândi cuvântul lui Dumnezeu. Deus disse a Abraão que se movimente, que se multiplique, cresça sobre a terra. Și Deus i-a Abraão. zis lui Abraham să crească, să se înmulțească și să umple pământul. Bem como a Noé, a Adão e a tantos outros também. La fel cum a spus lui Noe, lui Adam și la mulți alții. Abraão, Isaac e Jacó eram peregrinos, forasteiros, estrangeiros na terra. Avram, Isaac și Iacov erau pelegrini, străini pe fața pământului. Como eu sou estrangeiro aqui na Romênia, estou peregrinando pela Romênia. Așa cum eu sunt străin aici în România, Todo cristão em toda a terra é um peregrino para Deus. orice creștin pe pământ este un pelegrin. E nessa peregrinação, nesse movimento, Și în această mișcare assumimos que nossa pátria não é Brasil, não é Romênia, não é qualquer outro país, mas uma pátria celeste. noi ne asumăm că țara noastră nu e nici Brazilia, nici România, nici altă țară, ci este țara cerească. Pois estamos aqui só de passagem. Și suntem aici doar în trecere. Isso é ser peregrino e é ser um forasteiro, um estrangeiro. Asta înseamnă să fim un pelegrin, forastreiro, nu știu, sinonim, străin. Então, o nosso Deus nos chama para nos movimentarmos junto com Ele. Și Dumnezeul nostru ne cheamă să ne mișcăm împreună cu El. Lembrando que aqui nesse versículo 8 é tanto em como em, ou seja, é ao mesmo tempo em que o povo de Deus precisa se mover para a glória de Deus. Nu entendi a ideea. Nesse versículo que fala, tanto em Jerusalém, É porque em português. toda a Judéia. Isso. Então, Tanto em Jerusalém. A Bíblia não existe achar que em Jerusalém fica em toda. Em același timp. în același timp. Ierusalim
fim. A ideia aqui é transmitir uma movimentação ao mesmo tempo. Da, ideea este să transmitem o mișcare în același timp. E aqui, pela graça e poder do Espírito Santo, Și aici, prin mila și puterea Duhului Sfânt, nós recebemos essa capacidade, essa autoridade do Senhor noi am primit această capacitate și autoritate de la Dumnezeu. de poder peregrinar sobre a terra e não ceder às paixões do pecado. Să putem să ne plimbăm pe pământul acesta și să nu cedăm păcatului. Que combatem contra o propósito de Deus. Ceea ce combate împotriva scopului lui Dumnezeu. Então, temos aqui um propósito missionário de Deus para a sua igreja. Deci vedem aici scopul misionar al lui Dumnezeu pentru biserica lui. Aqui, testemunhas, ou Aici martori, essa é uma palavra grega que o romeno parece martor, este de origine greacă martíria, martor, grego, romeno. și în românește seamănă cu cuvântul martir. Significa que nós estando em movimento, como peregrinos, devemos dar a vida por Cristo. Și asta înseamnă ca noi, fiind pelegrini în mișcare, să ne dăm viața pentru Hristos. Isso. E devemos estar dispostos até perder muitas coisas, até amigos, por causa de Cristo. Și trebuie să fim dispuși să pierdem multe lucruri, chiar și prieteni, din cauza lui Hristos. Um exemplo na minha vida cristã que eu posso dar, Și un exemplu din viața mea de creștin pe care îl pot quando eu da, me converti em 2007, când m-am întors la Domnul în 2007, eu tive que abandonar muitas práticas pecaminosas. eu a trebuit să abandonez multe păcate din viața mea. Perdi amigos, Am pierdut prieteni, perdi coisas que aparentemente eram boas, mas eram pecado. am pierdut lucruri care păreau bune, dar erau păcătoase, Mas eu ganhei a Cristo. dar l-am câștigat pe Hristos. E vários amigos eu tive a oportunidade de testemunhar, de pregar o Evangelho para eles. Și am avut oportunitatea să mărturisesc Evanghelia pentru mulți prieteni Então eu entendi o que Deus queria de mim. și am înțeles ceea ce Dumnezeu voia de la mine. Que eu fosse somente um estrangeiro na terra a divulgar a sua palavra. Ca să fiu doar un străin pe pământ care să ducă cuvântul lui Dumnezeu. Alguns amigos vinham na minha casa me oferecer drogas. Niște prieteni veneau în casa mea să-mi ofere droguri. Meninas vinham em minha casa se oferecer para termos relações sexuais. Fete veneau în casa mea oferindu-se pentru relații sexuale. Eu dizia não e pregava o evangelho de Jesus para essas pessoas. Iar eu ziceam nu și predicam cuvântul lui Dumnezeu pentru aceste persoane. Devemos dar a vida por Cristo. Trebuie să ne dăm viața pentru Hristos. Está dispostos a perder qualquer coisa por causa de Cristo. Să fim dispuși să pierdem orice lucru din cauza lui Hristos. E vale a pena dar a vida pelo Senhor. Și merită să ne dăm viața pentru Hristos. Também, e não devemos ter vergonha de falar do nome de Jesus. Și nu trebuie să avem rușine să vorbim despre numele lui Isus. Quando eu era adolescente, Când eram adolescent, tinha 17 anos, la 17 ani, eu estava numa classe com 50 alunos. eram într-o clasă cu 50 de elevi E a professora fez uma pergunta și profesoara ne-a pus o întrebare para todos responderem.
pentru toți să răspundem. Qual foi o melhor dia da sua vida? Essa era a pergunta para todos responderem. Și întrebarea era, care a fost cea mai bună zi din viața ta? O que aconteceu nesse dia melhor da sua vida? Ela Ce s-a perguntou. întâmplat în această zi cea mai bună din viața voastră? E por foi respondendo. Și unul câte unul am răspuns. E eu era dos últimos a responder. Iar eu eram printre ultimii. E eu fiquei perguntando para mim, mas qual foi o melhor dia? Eu tinha 17 anos, qual o melhor dia? Și eu mă întrebam, care a fost ziua cea mai bună a mea în acești 17 ani? E o Espírito Santo disse, você sabe qual foi o melhor dia da sua vida. Și Duhul Sfânt mi-a spus, Eu. tu știi care a fost cea mai bună zi din viața ta? E quando chegou na minha vez, Și când a venit Eu rândul respondi. meu, am răspuns, eu respondi assim, am răspuns așa. professora, o melhor dia da minha vida foi o dia em que eu fui alcançado pela graça de Deus. Doamna profesoară, ziua cea mai bună din viața mea a fost ziua în care am fost atins de mila lui Dumnezeu. Alguns alunos eram crentes também, acreditavam em Jesus. Și unii colegi erau creștini și credeau în Isus, Mas não aproveitaram essa oportunidade dar nu au profitat de această oportunitate de testemunhar, de dar a vida por Cristo ali no ambiente escolar. de a mărturisi sau de a-și da viața pentru Hristos în mijlocul colegilor. Dar a vida por Cristo é não ter vergonha de proclamar o nome dele aonde nós estivermos. Și să-ți dai viața pentru Hristos este să nu ne fie rușine. Então é pelo Espírito Santo que podemos confessar a Jesus em público e dizer que amamos a Cristo e vivemos para Ele. Și trebuie să mărturisim, prin Duhul Sfânt, să mărturisim că iubim pe Hristos în public. Deus quer usar a sua vida e lhe usar poderosamente. Dumnezeu vrea să folosească viața ta și vrea să o folosească într-un mod puternic. E lhe usar numa geração tão corrompida como a nossa. Și să folosească o generație atât de coruptă cum este generația noastră. E quer que sejamos divulgadores, proclamadores da sua palavra. Și vrea să fim cei care divulgă, care proclamă cuvântul lui Dumnezeu. Muitas vezes temos oportunidades diárias para pregar a palavra de Deus, abençoar Și pessoas. de multe ori avem oportunități în fiecare zi să proclamăm, să binecuvântăm. Deixa eu dar um exemplo para vocês. Deus me deu uma oportunidade Și o să vă dau un exemplu. Când Dumnezeu mi-a dat o oportunitate quando eu estava no supermercado Penny. când am fost în supermarketul Penny. O segurança me abordou, falou comigo, né? Gardianul m-a abordat E porque ele tinha visto na minha camisa, na minha camisa, Agência Presbiteriana de Missões Transculturais. pentru că el a văzut pe tricoul meu scris Agenția Misionară de Misiune Transculturală. Ele achou que eu era hispânico, de fala espanhola. Și el a crezut că sunt din Spania, că vorbesc spaniolă. E ele sabe ler espanhol. Și el știe să citească spaniolă. E ele meio que todo enrolado ali falando espanhol, inglês, romeno, e a gente ali conversando. Și încercând să vorbească, amestecând limbile El- spaniolă cu română, cu engleză. Ele estava falando bem alto. Și vorbea foarte Eu- tare. Ele perguntou se eu era missionário. Și m-a întrebat dacă sunt misionar. Eu disse, sou missionário brasileiro. Și am răspuns că sunt misionar brazilian. Ah, brasiliano! Então, ele me perguntou se eu não teria um livro para ele, um livro para indicar para ele ler. Și m-a întrebat dacă nu am o carte să-i recomand să citească. Perguntei se ele tinha uma Bíblia em casa. Și
Și eu l-am întrebat dacă are Ele Biblie disse: acasă. ok, eu tenho uma Bíblia em El a casa, zis că are, mas eu quero ler um outro livro dar cristão. vreau să citesc altă carte creștină. Então, quando peguei o número do WhatsApp dele, Am luat numărul de telefon de WhatsApp aguarde que amanhã eu vou falar com você, eu disse para ele. și am zis să aștepte că mâine voi vorbi cu el. Então, fui procurar um livro para presenteá-lo hoje, Și am căutat o carte pe care să o dau com cadou a ajuda astăzi. do pastor Gilberto e da Irene. Și cu ajutorul pastorului Gilberto și Irene Vamos presentear esse livro. o să Bem, fala dăm para eles. cadou această carte. Iisus pe care nu l-am cunoscut. Então, ele, com certeza, ele também terá a oportunidade de conhecer o Senhor através de uma leitura. Și cu siguranță el o să aibă oportunitatea să cunoască pe Dumnezeu prin citit. Se eu soubesse falar romeno fluentemente, já chamaria ele para ensinar espanhol. Și dacă știam să vorbesc românește fluent, l-aș fi chemat să vorbească spaniolă Através da Bíblia. prin Biblie. Então, não podemos perder as oportunidades que Deus nos dá, porque talvez seja a única oportunidade. Și nu putem să pierdem oportunitățile pe care Dumnezeu ni le dă. Că probabil este unica oportunitate. Porque somos peregrinos, somos estrangeiros nessa terra. Pentru că suntem pelegrini, străini pe acest pământ. E precisamos não ter vergonha Și trebuie să nu avem rușine. e confessar a Cristo e dar a nossa vida por Ele nessa Să-L vida. mărturisim pe Hristos și să ne dăm viața pentru El. O interessante é que Jesus também fala aqui que é Jerusalém, Judeia, Samaria e confins da terra. Și interesant că Iisus spune aici despre Ierusalim, Iudeea, Samaria și până la marginea pământului. E pelos discípulos, eles queriam ficar só ali em Jerusalém. Și după ucenici, ei doreau să fie doar acolo, în Ierusalim. Mas o desafio era transcultural, Dar provocarea era transculturală. E aqui, irmãos, nós aprendemos Și aici noi învățăm que Jesus quebra todas as barreiras culturais. că Iisus dă la o parte orice barieră transculturală. Porque falar de Jesus na Judéia e Samaria e confins da terra, Pentru că să vorbești despre Iisus în Samaria, în Iudeea și până la marginea pământului, exigia dos discípulos uma disposição para sair e falar do amor do Senhor. cerea ucenicilor o dispoziție de a ieși și de a vorbi despre Dumnezeu. E este versículo, ele resume todo o livro de Atos dos Apóstolos. Și în acest verset se rezumă toată cartea faptelor apostolilor. Quando ele fala aqui em Samaria, Când el spune că în Samaria, os judeus odiavam os samaritanos. iudeii urau samaritenii. E Jesus mandou que eles amassem e pregassem para os samaritanos. Și Iisus îi trimite să iubească și să le predice samaritenilor. Ou seja, toda aquela pessoa que você não gosta dela, você precisa anunciar Cristo para ela. Adică orice persoană pe care tu nu o iubești, trebuie să anunți vestea cea bună despre Dumnezeu. Muitos brasileiros não gostam dos portugueses. Și mulți brazilieni, multora nu le place portughezi. Mas Cristo manda que os brasileiros falem de Jesus para os portugueses. Dar Hristos trimite brazilieni să vorbească despre Iisus portughezilor. Muitos não gostam dos ciganos, Și multora nu le place de țigani. mas Jesus manda falar para os ciganos. Dar Iisus trimite să vorbim țiganilor. Então, a salvação ela é para ser oferecida a todos que estiverem à nossa vista. Și mântuirea este
trebuie să oferim tuturor care se află în jurul nostru. Por nós escolhemos as pessoas que deviam ser salvas. Ah, fulano, meu amigo, deve ser salvo. Ah, fulano, cicrano, outras pessoas devem ser salvas. După noi, vrem să alegem noi persoanele care trebuie să fie mântuite. Prietenul meu, cu tare persoană. A eleição não pertence a você. Você deve pregar a palavra de Deus. Și alegerea nu ne aparține nouă. Noi trebuie să predicăm cuvântul lui Dumnezeu. Exato. E aqui Jesus está mandando, não está dando uma opção. Și aici vedem că Iisus dă ordin, nu ne dă o opțiune. Para essa Bíblia romena, né? Para essa Bíblia parar nas suas mãos, teve muito sacrifício para ser escrita. Pentru că această Biblie să ajungă în mâna noastră, a fost nevoie de multe sacrificii ca să fie scrisă. Muitos missionários preferiram viver na antiga Dácia para pregar a palavra de Deus. Mulți misionari au preferat să trăiască în vechea Dacie și să propovăduiască cuvântul lui Dumnezeu. Os que traduziram essa Bíblia para o romeno deram a vida por Cristo para que isso esteja nas suas mãos. Și mulți care au tradus această Biblie în limba română și-au dat viața pentru Hristos ca Biblia să ajungă în mâna noastră. João Ferreira de Almeida traduziu para o português. João Ferreira de Almeida a tradus în portugheză Biblia. Quem é que tem 17 anos aqui? E cineva care are 17 ani? Quem é que tem 16? 16? 15? 15? João Ferreira de Almeida era adolescente quando começou a sonhar e querer traduzir a Bíblia para o português. João Ferreira de Almeida era un adolescent de 17 ani când a început să viseze și să-și dorească să traducă Biblia în portugheză. E ele fez um sacrifício. El a făcut un sacrificiu. Teve que sair para o sudeste asiático, acredito que na Indonésia. A trebuit să iasă spre sud-est al Asiei. E ainda jovem começou um trabalho de tradução da Bíblia. Și încă tânăr a început această lucrare de a traduce Biblia. Isso. E mesmo num ambiente onde não se falava português, ele conseguiu traduzir do grego e do hebraico para o português. Și chiar într-un ambient unde nu se vorbea portugheză, a tradus din greacă Hebraico. și ebraică, a tradus în portugheză. Ele deu a vida toda dele, mas não conseguiu traduzir toda a Bíblia. El a dat viața lui întreagă, dar n-a reușit să traducă toată Biblia. Porque, no mínimo, para traduzir uma Bíblia é necessário uns 40 anos de trabalho. Pentru că e nevoie de cel puțin 40 de ani pentru a traduce Biblia. E então, ele não conseguiu fazer tudo, mas seus discípulos terminaram toda a tradução da Bíblia em português. El n-a reușit să termine, dar ucenicii lui au terminat de tradus în portugheză Biblia întreagă. Você entendeu agora o que é martor? Ai înțeles acum ce înseamnă martor? É dar a vida por Cristo. E să-ți dai viața pentru Hristos. Comece a orar por aquelas pessoas do seu ciclo de amizade e de trabalho. Începe să te rogi pentru acele persoane care se află în cercul tău de prieteni, de muncă. E peça a Deus uma oportunidade para proclamar o amor dele para essas pessoas. Și cere lui Dumnezeu o oportunitate să îl mărturisești pe Dumnezeu acestor persoane. E ele vai estar lhe usando e lhe abençoando grandemente. Și el te va uza și te va binecuvânta foarte mult.
E Jesus quer que não somente a gente ore e divulgue a palavra para os romenos, Și Iisus nu vrea doar să ne rugăm și să răspândim cuvântul pentru români, quer que você ore também para Deus enviar mais trabalhadores para essa grande seara. El vrea să te rogi de asemenea ca Dumnezeu să trimită misionari, lucrători. Há mais de 10.000 comunas ou povoados na Romênia que não há igreja cristã. Sunt mai mult de 10.000 de comune și sate care nu au biserică creștină. Ore para Deus enviar mais missionários para esses povos, romenos também. Roagă-te ca Dumnezeu să trimită mai mulți misionari pentru aceste comune în România. România. Nosso Deus é um Deus de movimento. Veja como Ele faz. Și Dumnezeul nostru este un Dumnezeu al mișcării. Então, em toda a terra, Ele quer divulgar a sua glória e nós somos participantes dessa pregação. Și El vrea ca să răspândească cuvântul pe tot pământul și vrea prin noi să facă lucrul acesta. Amém. Então, se disponha a trabalhar incansavelmente para o Senhor. Deci, puneți-vă la dispoziție să lucrați fără să obosiți pentru Dumnezeu. E assim o nosso Deus vai estar abençoando o propósito que você colocar no coração. Și așa Dumnezeu va binecuvânta scopul pe care tu îl vei pune în inima ta. De ser um instrumento dele, De a fi instrument în mâna lui Dumnezeu. para que o nome de Jesus Pentru ca numele lui Iisus seja conhecido também na Romênia. să fie cunoscut de asemenea în România, în toată România. Amém. Amin. Muito obrigado pela oportunidade. Mulțumesc mult pentru oportunitate. Dumnezeu să vă binecuvânteze.